Întotdeauna când se fac construcții, la final se nivelează pământul și se aduce atâta un strat de pământ. După care oamenii au început și s-au pus pomi, floricele, mă rog, câți erau mai gospodari. Între timp au murit cei bătrâni care așa erau învățați să facă, și la țară, la părinți, la sate, Dar s-au cam dus cei bătrâni, așa că am ajuns eu șefă pe grădină, că nimeni nu mai face altceva, adică se uită, discută, e foarte ușor să dai sfaturi. În momentul în care am venit aici, știu ce încântat a fost mama, eu eram copil. Faptul că ai apă caldă, apă rece, gazul merge, adică totul era lustruit la ultima clipă. Bine, a fost foarte bine făcut. Blocul e din 1965 și am crescut aici. Copiii mei tot aici am crescut, adică n-am mai plecat. Adevărul e că nu era acest magazin. Aici era câmp și pom și verdeață, deci aveam verde, verde, verde. Întotdeauna, primăvara, tot se apucă, pun pe urmă, nu le udă și se miră că mor. Deci primăvara e așa o efervescență de... Tot se apucă, vin, pun floricele și le lasă acolo. Și mor, fără apă mor. Sunt grozavi în orice grădină. Mănâncă șobolani, râme, coropișnițe, tot felul de gâșgănii. Au un cuib, mă rog, aici, sub frunzele alea. Dar acum deja au intrat, cred că, în hibernare, că nu i-am mai văzut de mult. Cuțele prind porumbei și mănâncă păsărele. Când este toc, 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 toc și vin pisicile și îi prind. Nu întotdeauna. Sau mici pui de șobolan, de șoricei, se joacă pe urmă cu ei. Nu, sunt drăguți foc, da. Nu, altfel se înțeleg, adică păsările când văd pisica fug, pisicile când văd căței fug. Nu sunt importante zonele astea ale noastre. Că s-a făcut o hârtie, s-a trimis un mail la primărie să vină să-i mai toaleteze. Importante sunt străzile principale, bulevardele. Acolo facem, că acolo se vede. Dar aici, mai în spate, nu, și trebuie să fie curat, că nu suntem... Nu, aia s-a sălbăticit lumea și s-a înrăit în ultimul hal. Dom'le, democrație. Eu ce înțeleg prin democrație? Trăiește, dar lasă și pe altul să trăiască. Când aveam de 8, 9, 10 anișori, cam așa, s-au cumpărat din banii locatarilor, s-au cumpărat mai mulți pomi, inclusiv acel smochin. Și știu că am dat și eu cu sapa, cât o-i fi făcut, mă rog, da, nu l-am pus eu cu totul. A crescut, s-a mai rupt, s-a mai tăiat, se mai taie, dar crește și face smochin. Aia e pom fructifer, asta e important.
dai din mână, dai cu mătura și poți să te gândești la ale tale, te liniștește, e calmant, e aer curat, fumezi mai puțin în timpul ăsta. Nu știu, și frumos arată așa, adică cel puțin primăvara când sunt primule și alte și vine lumea și fotografiază, dom'le, parcă crește inima în mine, adică.